De vorbă cu Anca Lamba, senior manager HRM Payroll Outsourcing Services și Cătălina Călinescu, partner HRM Payroll Outsourcing Services, Mazars România. Membrii echipei sunt cei mai importanți atunci când vine vorba de asigurarea calității serviciilor furnizate, motiv pentru care se investește în formarea consultanților, precum și în dezvoltarea lor profesională și personală. Principalele criterii de selecție ale furnizorului unic de soft HRM Payroll au fost flexibilitatea în customizarea rapoartelor de salarii, promptitudinea echipei de suport a furnizorului în gestionarea solicitărilor venite de la utilizatori, posibilitatea de integrare a softului cu alte aplicații interne ale clientului, automatizarea proceselor de calcul salarial și administrare de personal. Aplicația DP Payroll a ajutat la automatizarea proceselor de administrare de personal, ceea ce a redus timpul petrecut cu pregătirea documentelor de HR, apoi cooperarea acestora în aplicație în vederea calculului salarial. De asemenea, aplicația oferă flexibilitate în customizarea rapoartelor de salarii solicitate de către clienți, rapoarte ce pot fi cu ușurință pregătite direct de către utilizatorii finali. Dă click pe linkul din descriere pentru a citi întregul interviu.